Și salutare și bine v-am găsit! Acesta este un vlog de la Nepedepsit. Ne transformăm viața noastră într-o rachetă, deoarece astăzi testăm o bicicletă. Mamă, ce bine am dat-o! Da, este vorba de o bicicletă nouă. După cum se observă, am primit o bicicletă de la L-Glide, fraților, electronică, super șmecheră. Din ce am observat, pedalare asistată. Păi niciodată nu m-am plimbat cu o bicicletă electrică. Știți bine că eu am biciclete cu motor, bicicletă cu pedală, dar nu am o bicicletă electrică. Dacă doriți și voi să comandați acest tip de bicicletă, aveți un cupon de reducere jos în primul link și linkul de la bicicletă o să vi le las eu. Aveți parte de o reducere semnificativă dacă folosiți codul promoțional din descriere de Brother. Nu știu cât timp va fi valabil, dar o să fie valabil. Și să știți că în maxim 8-10 zile aveți bicicleta acasă. Deci nu vine să cred cât de repede a sosit pachetul. Urmărindu-mă pe YouTube, văzând cât de nebun sunt și îmi plac foarte mult bicicletele, motocicletele, scuterele, moto e viața mea, it's my life, moto. Cei de la L-Glide au zis: broadere, ce-ar fi să îți trimitem o bicicletă electrică, să o dai în Doamne ferește, să o testezi și să spui părerea ta sinceră. Așa că vedem ce e în cutie și vă spun părerea mea sinceră după ce dă motoră. Știți bine că mă pricep foarte bine la sinceritate. Pentru cei care doresc să afle mai multe despre bicicletă, o să vă pun eu în primele linkuri și site-ul cu specificațiile bicicletei. Până la 100 de kilometri asistată. Sună bine. După cum observați, cutia se află ok. Ia să vedem, dar știți ce mi se pare ciudat? Băi, o bicicletă atât de mare, cum poate intra într-o cutie atât de mică? Wow, I love it. Îmi place de la început. Mamă, mirosul ăsta de nou. Hai că e treabă bună, am văzut motorul. Ia să vedem ce aveți în cutie. Nu o să vă zăpăcesc foarte mult, cu multe zăpăceli, dar bineînțeles, ia să vedem. Deci, aceea e șaua. O să aveți nevoie totuși de un cutter. Băi, sunt entuziasmat. Deci am avut biciclete de toate tipurile, dar bicicletă electrică nu. Ok, aceasta este șaua. Haideți să vă arăt cum arată. Sunt foarte entuziasmat, ca de fiecare dată când testez câte un lucru nou. Toate sunt împachetate cu grijă. Avem aici marca frumos, L-Glide, da? Ia fiți atenți ce mișto e prinsă. Arată bine. O să vopsesc după cum observați. Am pus și ultima bucată de USB, am vopsit-o chiar mai devreme cu alb. Gata, tot garajul nostru va fi gata pentru treabă și pentru experimente. Bun, avem șaua. E foarte bine împachetată. A fost trimisă foarte de departe, dar a venit perfect, după cum se observă, da? Au împachetat-o bine, deci să nu vă faceți probleme referitor la asta. Cum se scoate, fraților? Avem aici două cutii. Probabil una cu bateria. O să facem un unpacking acum să vedem ce avem noi aici. Știți bine din filmul BD în acțiune. Ce ne-a pus nouă acolo? Haideți să testăm, să vedem. Vă spun foarte sincer tot. Free gift. Avem un cadou gratis. Ia să vedem. Oh my god, deci avem aici tot. Și pedale, deci nu trebuie să vă mai cumpărați pedale. Unele biciclete vin fără pedale. Astea vin cu tot ce trebuie. Cheie, trusă, manual de instrucțiuni. Ok. Pedalele, stânga-dreapta, frumos. Avem și ochii de pisică care se lipesc pe roți, perfect. Apărătoarea de la schimbătorul din spate. Și mai avem aici un șurubel, l-am ginit, l-am văzut, cu mânerele. Aceasta este mânerul de accelerație. De luță de mare. Abia aștept. Încă o cutie. Oare ce ne-a pus nouă în această cutie? Haideți să testăm. Să știți că la preț nu e foarte scumpă. Sincer vă spun din ce am observat. Oh my god, acesta este încărcătorul. The Recharger, ok. Deci avem și un încărcător. Ia să vedem câți vați. 42 de vați. Păi e ok că merge încărcată și la panoul meu solar. Super. Semi-ansamblată. Hai că, mamă, dar n-ai cum că sunt peste tot. Ia stați mă. Avem parte de tăierea purcerului. Aveți grijă să nu zgâriați bicicleta, doar așa pe vârf, că da. După care trageți fără probleme. Și în partea aia cât și în partea asta. Aia e. Țineți de ea. Frumos. Bun, asta ce e aici? E partea ca să nu frece. Am înțeles. Ok, călcați fără grijă, fără probleme.
Ce bine e, dacă faceți așa, o puteți pune pe jos fără probleme, adică știți, ca să nu mai ridicați. Hai că e super tare. Haide. Oh my god. All terrain, deci pentru toate tipurile de teren, exact cum am eu nevoie și cum o să o testez eu, cât se poate de maxim. Ok, frumos, ne desfacem tot. Aceasta va fi o bicicletă pe care nu o voi modifica din niciun punct de vedere. Mamă, ce credeți? Are și aer inside. Hai că da, asta chiar că e ok. Adică e full de option. Ce vreți, mă, pentru toate gusturile și toată lumea. Mama, am venit cu aer de la The Brothers. Mamă, mi se pare că roțile sunt mai mari decât la cealaltă. Ce avem aici? Ia să vedem. Sunt la fel? Doar că asta e mai subțire, asta e mai fat bike, ok? Asta e de 26 ori 4, 26. Și asta e de 27 ori 2, 27,5. E mai mare, mă. Ok. Deci aceasta este roata de pe față. Vedeți că vine bine aranjată ca să nu cumva să lovească. Avem un disc de 160 pe față. Super, arată bine. Centrată de la mama ei. Ok, oh my god, furca e cu amortizoare. Haideți să vedem cât de amortizoare sunt amortizoarele. Spun asta deoarece unele amortizoare la unele biciclete sunt mai tari sau, mamă, dar astea sunt mai groase. Ok, arată bine. Și mai mult sunt, ca să zic așa, fără să supere nimeni, destul de tari. Ia să verificăm cât sunt astea. Da, amortizoarele au rost de amortizare. Deși că ce văd eu aici arată destul de bine. Oh my god, avem baterie aici, ești nebun? Mamă, vine gata ansamblată, fraților, ia uite. Deci, voi nu trebuie să faceți nimic, tocmai de aceea fac un review de la cap la coadă. L-Glide, frumos, da. Avem aici și o cheiță, cred că trebuie să avem și cheița de aici, pe undeva. Ok, vopseaua ca lumea, cadrul de aluminiu. Bun, toate firele aici. Ok, până aici pare super. Ghidonul, pedalele, să le dăm la o parte. Deci iubesc să fac chestia asta, să le desigilez singur. Ok, ia să vedem. Până aici ce avem? Avem inelul de la așa, ok. Bine, o să o punem invers. Haideți că o să ajungem și la amortizoare. Amortizoarele pe mine vreau să mă satisfacă să fie foarte moi. Asta mă interesează. What is this? Un far. Și vedeți că e un far foarte... arată super mișto. Băi, ești nebun, arată belea. Oh my god, mă face să mă prind toată noaptea. Să vedeți la câte partide de pescuit o să mergem. O să vă pun în descriere linkul de la bicicletă, cuponul de reducere. A mea e de la L-Glide M1 Plus, da? Modelul acesta l-am luat. O să vă pun link exact cu toată descrierea, exact de unde o puteți comanda. Și să aveți încredere, că dacă mine nu aveți încredere când vă spun să aveți încredere, apoi în cine să aveți încredere? Oh my god, ce bine arată! 1 și 0. Și ei se încarcă. Niciodată n-am avut o bicicletă electrică. Și aici avem de testat, ia. Aha, ținem apăsat și ne arată 1, 2. Aha, cred că doar 2. Trebuie să o și încarc. Băi, deci toate sunt gata aranjate. Uitați-vă și voi. Deci cât de simplu e decât să le rupi sigiliile. Hai că da, și gata. Uitați-vă și voi, am făcut un dezastru aici, ecologic. Nici o problemă, nu, asta e problema. Mizerie se face. Mamă, cum se aude, țac, țac. Parcă sunt babele mele. Aici avem o mufă și mufa care duce la motor, da? Ok, nu atingem. Acesta este motorul. Băi, ești nebun, abia aștept să îi dau, să meargă, să vedem cum merge. Ia. Aha, imediat The Brothers. Ghidonul, uitați cum arată ghidonul. Mamă, cu mufe, cu fire, cu tot ce trebuie. Pare mișto. Băi, știți care e treaba? El trebuie să aibă și un display. Ia să vedem. Stai în două, că afară plouă. Țineți bine de ea, frățiori. Încercați să fiți doi când o manevrați. Oh my god, avem cheile aici. Deci nu se pune problemă. Ok, ghidonul o să vină așa, de să vedem care e fața. Lock open. Pare interesant. Ia să vedem amortizoarele cum sunt. Bun, avem aici marca, ia să vedem, fiți atenți aici. De la capul locului le iau. Ia uite-le, frate. Mamă, ce mișto lucrează. Băi, ești nebun? Par moi.
Vedeți că se vede aici o dungă? Aici. Ia. Mă, ce mișto sunt, ce moi sunt, exact cum îmi plac. Se observă? Ia să vedem. Băi, nebunit, super! Asta mi-a plăcut întotdeauna la o bicicletă, să fie foarte soft amortizoarele, ca să amortizeze, mai ales în București, că eu mă plimb și prin București foarte mult, o să mă vedeți. Și la pescuit, ok, ghidonul trebuie pus și după cum se observă, ăsta se îndreaptă, avem aici niște imbusuri. Mamă, deci sigiliul e pus dinainte să fie toate aranjate, foarte bine, pentru protecție. Păi, nou, despre ce vorbim aici. Deși că eu aici în garaj am toate sculele necesare, hai să folosim sculele provenite de producătorul El Glide, ok? Acesta este mai măricel, iar acesta este cel mic. Perfect. Acesta mai mare va intra aici în nucă, să o strângem la sfârșit, ok? Ok, și desfacem 1, 2, 3, 4. Vreau să o testez. O voi testa aici la mine prin Cernica, dar, bineînțeles, o voi testa și prin București, mai ales prin București. Pentru cei care vor să facă bani cu bicicleta, aceasta pare o bicicletă foarte bună, adică băgată, știți bine, să faceți bani prin București pentru că asistată electric va ține 100 de kilometri. Eu o să merg astăzi cu ea să facem un test, după care vreau să o încarc la maxim, să vedem cât mă ține în modul asistat și cât mă ține în modul să meargă doar ea, gen pentru picioare puturoase. Ok, mamă, arată chiar foarte bine ghidonul. Îmi place, deci stabil. Avem aici display-ul. Arată bine. Ok, am montat ghidonul, doar așa parțial, ca să pun roata să o centrez în roată, să vedem care e situația. Știi ce îmi place mie foarte mult? Vopseaua. Pare mată, așa, chiar e mată, după cum se observă, da? Și pare îngrijită, pare curată, pare îngrijită, e nou. Deci pare chiar mișto. Schimbătoarele acesta de la foie Sunrun, iar schimbătorul de pe spate Shimano și cele de la stânga și dreapta Shimano. Astea sunt foarte șmecheri. Puteți să schimbați orice, dar Shimano sunt foarte, foarte bune. O voi întoarce invers, frumos, așa, ca să am acces să pot pune pedalele și roata pe față. Vedeți că aici are și o protecție. S-a gândit să pun acest șurub să nu cumva în transport să se miște stânga-dreapta foarte bine. Aveți grijă că acesta este 12. Vedeți? E un 12 șurubelul. Asta ca să știți ce case aveți la voi. Sunt convins că e și aici. Eu le-am luat, da, am uitat. 13, 15 și 12, da, are și fabricantul. Eu am luat din ochi ca să-mi fac, da, perfect. V-am spus că nu vă trebuie nimic ca să o instalați, pentru că aveți aici tot de la fabricant. Și roata în sine. E cu aer de fabrică, din fabrică, de la mama lui. Se montează foarte simplu, foarte ușor. Sunt și niște cătări, ca să zic așa, adică nu aveți cum să o puneți greșit. Discul să intre frumos, exact aici, uitați așa, frumos, să intre unde sunt plăcuțele de frână, ok? Aici e o șaibă cu un cioc și intră fix acolo, ok? Și acolo și aici. Haideți să vă arăt așa ca să vă înțelegeți mai bine. După ce s-a dus la locul ei, aveți această șaibă, vedeți, arată așa, cu cioc. Iar asta are cătarea ei acolo, fix. Intră foarte ușor. După care puneți piulița ușor, frumos, fără să murdăriți de praf. Dacă cumva vă scapă, aveți grijă. Și nu mai trebuie să faceți nimic pentru că lucrează ea pentru voi. Chiar că s-a gândit producătorul la tot. Eu am făcut un pic de mizerie aici, dar o voi face curat după, deoarece nu vreau să se însereze. Adică nu-i problemă să se însereze chiar, să vă arăt cum lucrează și farul cu care vine ea în dotare. E foarte bine. Care far? Ai nevoie să fii văzut și prin București și pe șosea, ok? Să fie totul perfect. Ok, am pus și roata pe față. Haideți să o întoarcem înapoi. Nu, hai să punem pedalele. Avem și pedalele stânga-dreapta. Hai să vedem. Sunt ok, sunt foarte bune. Puteți să vă modificați, să puneți ce pedale doriți. Ia să vedem care e stânga-dreapta. R, right, ok? Și asta vine în partea cealaltă și asta left aici. Cu cheița 13-15 de la ei, frumos. Înfiletați, vedeți că e filetul pe invers, la stânga, ușor așa, perfect, și dreapta. Pare că ei lucrează chiar ok,
Chiar aveam nevoie, mai ales când pescuiesc la spinning. În București, pe Dâmbovița, du-te acolo, du-te acolo, du-te acolo. Și cu o bicicletă normală, evident. Dar să știi că te ajută și nu mai face efort. Prin trafic, pe unde ai nevoie, o bicicletă asistată electronică, adică bicicleta să poți să și dai la pedale, să faci mișcare, nu? Nu doar electrică. Asta e perfect. Ok, am pus-o în picioare. Are și cric. Ok, cricul e de la șmecher, ia să vedem. Stop cardiac. Perfect. Șaua. Eu am stat să vă arăt, că dacă nu stăteam să vă arăt, mă descurcam foarte bine, o făceam foarte repede, adică nu era nevoie de mult timp sau să fii foarte inteligent, ok? Ok, mi-am ajustat șaua, iar acum ghidonul. Ia să vedem. Și să vedem și unde vine ăsta prins, farul. O să mă uit pe carte, nu știu exact unde se pune, cred că în față aici. Ah, da. Da, în față. Aici, ok? Se pare că din primele combinații bicicleta vine fără aripi. Majoritatea bicicletelor vin, cred că toate vin fără aripi, exact cum au venit și bicicletele mele. Babele mele la fel, au venit fără aripi, vedeți? Aceasta nu are, iar cealaltă i-am pus eu. E bine ca să poți pune ce fel de aripă vrei. Ia uite. E mișto. Tot așa o să iau o pereche de aripi ca să te apere de ploaie. Foarte bine. Ok, am centrat ghidonul. O strângem prima oară aici, după care strângem celelalte două șurubele, uite așa. Aveți grijă și din câțiva kilometri, să zicem, sau o dată la 2 săptămâni, verificați toate, depinde cum mergeți cu bicicleta, verificați bine toate șuruburile, să fiți siguri că nu o să se slăbească. Prietenii mei și-au distrus bicicletele astfel, verificând șurubelele să vadă dacă au pățit ceva. La bicicleta cu motor, la mine e impecabilă, absolut curată. Am strâns ghidonul, am strâns tot. Bă, firele sunt destul de țapene. Farul să-l mai pun. Ăsta se poate regla, computerul, ok? Nici nu știu cum funcționează. Sincer, nu știu cum funcționează. Am o pereche de chei aici. Cheile nu știu pentru ce se folosesc. Cred că să iasă bateria. Dar trebuie să le scot de aici și să aveți grijă. Tot timpul o cheie să o păstrați și o cheie să... Văd că mai e și ceva aici. Nu știu ce e cu el, dar verific. Citiți foarte bine carte. Avem soneria aici, da? Ok. E foarte bună, sigur că da. Păi da, chiar te anunță. Corect, e perfect. Ok, nu înțeleg un singur lucru. Accelerația aceasta este, cred că pentru modul, uite așa, da? Modul neasistat. Am înțeles. Că aici nu are. Deci ar fi doar asistată, da? Ok? Ia să vedem. Apăs, i-am dat drumul. O fi cu cheie. Da, să vedem ce face cheia. Cheia te ajută să o scoți de aici? Sau ce face cheița? Ah, ok. Ok, ok. Am înțeles. Bun. Și cheița? Cred că să poți să scoți asta de aici. Încă nu am verificat, dar o să avem aici mode. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, kilometri pe oră. Și 0. 0 probabil nu merge deloc. Ok, și on-off. Cred că îl închidem de aici. Ah, foarte bine. Să vedem unde vine maneta de accelerație. Ok, după ce am scos mânerul vechi, îl voi prinde pe acesta. Și ce credeți? Ca să nu mai iasă, văd că... Ia să ne uităm ușor, așa. Să nu ne încurce așa. Ah, e perfect, așa vine la jumate, super. Și aici are un imbus. Și trebuie să strângem imbusul acesta. Cât de tare e. Iar firul vine printre astea două. Băi, ce tare! Uite așa, ia fiți atenți. Acesta este free gift, adică cadoul gratis. Hai că e foarte tare. Ok, gata. Am strâns-o pe aici. Ea s-a umflat acolo. Un mâner simplu. Și va trebui aici. Agățată, da? O să o punem pe aici frumos, așa. O țesem pe aici, deși că sunt foarte bine puse toate, după cum le vedeți. Ba nu, o să le scot eu frumos, dar hai să le lăsăm așa acum. Da, pentru că vedeți, se desface plasticul acesta, uite așa. Și se prinde frumos aici, așa da, să fie frumos. Ok, și se mufează aici. Uite așa.
Vedeți că n-aveți cum să-l puneți greșit, deoarece sunt niște piciorușe care n-aveți cum să le puneți greșit. Perfect. Gata, fraților, am ieșit cu ea. Băi, nu o să vă vine să credeți, am rămas uimit, am rămas prost, adevărat ce vă spun. Băi, așa ceva mi se pare super. Eu nu am avut trotinetă electrică pentru că, na, îmi place să pedalez, îmi place să fac mișcare, ați înțeles? Dar ce am observat la bicicleta asta este absolut, băi, nebunie rău. Să mor, deci nebunie rău de tot. De aici se închide și se deschide, da? Și o puteți folosi ca o bicicletă normală, simplă. Mie mi se pare că nu vă lasă să depășiți mai mult de 25 de km pe oră, 26 cred că maxim. Nu știu dacă are ea un sistem de frânare, chiar dacă e calculatorul închis și ia pe 0. Nu știu sigur, 100%. Băi, fiți atenți. Deci nu știu, butonul ăsta se aprinde doar 2 din 4. Cred că ar trebui să fie, cred că doar 2. Am aflat și pentru ce sunt cheițele, în carte scrie, puteți să scoateți bateria. Știți care e partea cea mai mișto? Că dacă cumva aveți nevoie, puteți foarte simplu să vă mai cumpărați o baterie și o țineți în rucsac în spate, ok? Și a scos bateria și a spus-o înapoi. Sau puteți să mergeți așa și fără baterie. Eu cred că dacă mă dau peste cap, ia să vedem ce avem aici. 36 de volți, 12, 24, 36, exact. Aș putea să pun 3 baterii de 12 volți cum am făcut la hoverboard și, da bine, o să atârne greu. Sau pot să-mi fac aici. Asta ține de inventivitatea fiecăruia. Gen să vă faceți un portbagaj și să aveți 3 baterii. Să vă pricepeți un pic la electronică. În caz că, na, vreți să vă mai schimbați bateria. Nu știu cât costă o baterie. O să mă uit, încă una de rezervă, de curiozitate. Dar ce credeți? Asta ține foarte bine. Știți ce o să fac în vlogul următor cu bicicleta? O să o încarc la maxim și o să-i dau drumul prin București, la plimbare prin București, până o golesc să văd câți kilometri, deoarece computerul mi arată câți kilometri pot face. Deci nu se alimentează de la bateria din el și e bine că se alimentează de la bateria lui. Ok, deci așa se pune bateria și aici se blochează, gata. Cheițele trebuie să le aveți una la voi, una să stea acasă, ok? În caz că pierdeți una, e foarte important. Ok, îi dăm prima oară drumul de aici. 1, ok? După care ținem apăsat un pic pe butonul de pornit, pornește. Fiți atenți, șmecherie. Nu știam cum se aprinde farul și vedeți că arată destul de bine. Și LED-ul vedeți că e șmecher, nu e de la, ca să zici, de lanternă, de brichetă. Nu, e foarte tare. Nu știam de unde. M-am uitat mai bine aici și doar se apasă o dată aici. Pac, și se aprinde și aici un punctuleț, vedeți? Ia să vedem. După cum vedeți, s-a aprins. Și ce credeți că bate bine? Vreau să văd diseară cum se vede. E chiar tare. Ok, deci avem farul de aici și ce credeți? Apăsați o dată pe el, da? A dispărut. Dacă țineți apăsat, pornește singură și arată aici un picior. Fiți atenți, țineți apăsat. Gata, a pornit singură. De ce? Și dacă apăsați frâna, dispare. E un picioruș pentru mersul pe lângă ea. Da? Când mergeți pe lângă ea, ca să nu împingeți. Deși că ea merge foarte ușor, deci chiar merge foarte ușor. Băi, am rămas super uimit. Și țineți apăsat aici și fiți atenți că pleacă singură. Ia fiți atenți, ia uite. Ia uite. În felul acesta, motorul merge, ca să zic așa, singur. Ia uite. Dacă îi dau drumul, merge singur. Gen, când mergeți pe lângă ea. Sau dacă aveți de urcat o pantă. Când urcați o pantă în sus, da? Ea va merge pe lângă voi. Uite așa, după cum se vede. Dacă aveți o pantă, o să o testez pe o pantă mai mare. Băi, merge singură. Și ce credeți? Dacă încercați să o țineți, vedeți că are putere. Deci urcă singură. Asta vă ajută foarte mult. Eu zic că e perfectă pentru cei care au probleme cu picioarele și nu pot împinge la bicicletă, ok? Și când apăsați frâna, se dezactivează modul împingere bicicleta, gen, pe lângă bicicletă. Și când apăsați frâna, vedeți că se conectează aici și vede computerul și se aprinde semnul exclamării și la stânga și la dreapta. Acum, dacă ne suim pe ea, modul este 0. Avem, haideți să vă arăt așa, de aproape. Avem mod 0 și avem 1, plus și minus. 2, 3, 4, 5. Ok? Gata, atât. Și 0. Pornire
far și modul de mers pe lângă ea. Băi, am văzut și eu pe YouTube review despre ea până să îmi ajung acasă. Băi, dar așa ceva, deci am rămas un pic paf. Să știți că arată chiar ok. Cadrul e destul de ok. Băi, destul de ușoară, nu este foarte grea. Amortizoarele îmi plac foarte mult. O să pun eu GoPro-ul ca să vedeți, să-l prind de aici, ok? Sau de aici să prind GoPro-ul, să vedeți cum lucrează, cât de bine lucrează și pe drum accidentat. Ok, ne suim sus. Opa! Reglăm camera. Vedeți că merge greu pentru că e pe modul oprit. Știți care e faza frumoasă? Că mi-arată și kilometrii pe care îi parcurg. Aici. Vedeți? Mi-arată cu cât merg. Uite. 8, 9, 10, ok? Și merge ok. Ca o bicicletă normală. Am selectat eu pinionul de la jumate. Să știți că schimbătoarele merg perfect. Ia uitați. Da? 12. Ok, l-am dat la 2. Ia uite. Ok, apăsăm pe modul 1. O să se simtă și bicicleta cum începe și merge ușor. Deci ne ajută, se simte că pedalăm mai ușor, chiar dacă dăm pe cea mai mare foaie. După aia, modul 2. Acesta este modul 2. Deci pedalez mai ușor și ea mă menține. Cu cât pedalez mai tare, uite, am luat picioarele de pe pedale și se oprește. Cu cât pedalez mai tare, cu atât bicicleta merge mai tare. Hai că m-am întors ca să auziți mai bine, dar oricum o să fac mai multe vloguri. Cu spatele să bată vântul din spate ca să auziți când cuplează motorul. Ia fiți atenți. Cum am pedalat un pic, ia. Se aude acum s-a oprit motorul. Ia fiți atenți. Vedeți? Și e la viteza 2. Ok, viteza 3. Ia să vedem. Oh my god! Ce tare! Cred că se și aude. Ia să opresc ușor. Ia. Ce tare! Viteza 3. O dăm pe a 4-a. Ok? Să încetinim. Avem 15 km. Da? 13, 12, 11. Ok. Oh my god! Stați așa că a trecut o mașină. Cu cât pedalez mai tare, simte, are senzor și mă ajută foarte tare. Ia. Băi, deci te ajută, uite, și cum mă opresc, se liniștește. Ia fiți atenți aici, cât de șmecher. Se și aude, ok? Uite. Și să-i dăm 5, ok? 5, ia. Dar să ridic pe ul. Deci fiți atenți, e foaia cea mai mare și pinionul cel mai mic. Se oprește la 25, mai ajunge la 26, dar gata, atât. Ați văzut? Dar nu știu aici care e treaba cu trip, cu asta. O să mă uit în carte să vedem, să-mi arată kilometri, câți kilometri am făcut. Trebuie să verific eu. Ia să vedem că avem aici o pantă destul de mare. Ia, m-am pus pe bicicletă cu viteza 5, ok? Deci e viteza 5 și plec de pe loc, ok? Fiți atenți, viteza 5, foaia mare, cea mai mare, pinionul cel mai mic. Pinionul cel mai mic, foaia cea mai mare. Deci se merge cel mai greu. Ok, ia. Opa. Ia, imediat. Vedeți cum vă ajută? Se aude motorul. Ia. Stați un pic. Ia uzi. Și cu cât pedalezi un pic mai tare, cu atât imediat te ajută. Vedeți? Și dacă mă opresc din pedalat, gata, se oprește și ea. Se oprește la 25 de km. Deci aceasta este viteza perfect admisă de poliție. Ia fiți atenți. Ok, acum merg asistat. Doar asistat. Merg pe foaia cea mai mare, nu-mi vine să cred, și pe pinionul cel mai mic. Deci, uite, e greu la început când dai prima pedală. După aia pur și simplu nu mai. Dar te înfrânează motorul dacă depășești 25. Uitați-vă și voi cât de simplu, băi, cât de... Uite, se simte că se înfrânează motorul, deci se pune frână din motor electric ca să nu depășească 25, uite. Și dacă îl dau 4, 3, 2, 1, 0, ok? La 0 eu pot să merg cum îmi doresc.
Oh my god. Și apoi 1, 2, 3, 4, 5. Gata. Pentru că vă ajută, probabil vă întrebați cu ce mă ajută viteza 1, viteza 2, viteza 3. Să știți că dacă sunteți prin trafic, vă ajută și viteza 1, ok? Hai să ne întoarcem ca să nu se mai audă vânt. Și acum să dăm la 1. 2, 1. Ok? Ia să vedem. Dar bineînțeles, lăsăm o foaie mai jos. Ok. Avem aici viteza a doua și aici 7 viteze, ok? E la 7. Vedeți? Viteza 7, adică cea mai mică. Ia. Da. Asta e viteza de, ca să zic așa, de urcare, să urci ușor, exact. Ia uite, fiți atenți. Da, uite. Și când mergi, deci te ajută foarte mult. Cuvântul asistat te ajută foarte mult, de exemplu, să dai pe foaia cea mai mică și pe pinionul cel mai mare când urci la deal. Și să dai modul 1, 2, 3, indiferent. Îl dăm la 1, 2, 3, 4, 5, ok. Modul 5. E o plăcere să te plimbi, ai nebunit. Oh my god, am făcut 1 kilometru, vedeți? Ce tare! Deci să vedem și câți kilometri fac. Perfect! Ce credeți? Perfect! Păi o să încarc bateria și o să mă plimb să văd cât mă ține pe modul asistat fără să accelerez, ok? Vedeți că modul manual, vedeți că pleacă de pe loc. Deci dacă țineți frâna nu o să plece, ok? Chiar dacă accelerați la maxim. Și e doar jumătate de manetă, nu e toată maneta, e doar jumătate. Dacă ați luat mâna de pe frână, ok? Deci luați mâna de pe ea și ați accelerat, vedeți că pleacă, ok? Ia uite, nici nu pot să o ții, oh my god. Ia, ia. Are putere, ești nebun la cap. Oh my god. Uite, mă pun pe ea, ok? Fără să dau la pedale. Opa. Ok. Și doar o accelerez. Uite așa. Se și aude, ok? Uite. Și se oprește frumos la cât îmi arată mie aici. Ia uitați-vă. Stop, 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 stop. Mamă, frâna e bună. Roata pe spate s-a înfrânat. Oh my god. Ia fiți atenți aici. Cred că se și aude. Băi, ce mișto. Vedeți? 25 și se înfrânează singură. Nu se duce mai mult. Sunt convins că sigur se poate delimita ca să o fac să fugă 80-90. Deci ce nevoie ai avea? Dar mi-ar place să fugă un 50 așa. Deocamdată las-o așa, că o hecuiesc eu. La prima impresie e super. Ok? M1 Plus. Se observă aici motorul, frâna, tot. Numai astea-s noi. Hai că le-am lăsat aici dacă e. Fiți atenți ce frumos arată, ce bine merge. Da, se merită foarte mult investiția. V-am spus că în primul link o să vă pun exact linkul de la ea. Deci e foarte, foarte bună. Mai ales pentru cei care fac livrări prin București, ok? Te ajută foarte mult, adică scoate banii că faci câte 6-7 milioane pe săptămână. Știți ce spun, da? Am prieteni care mi-au spus, ok? Și îți mai iei încă o baterie de asta și poți să ți-o pui în ghiozdanel, zic eu, sau îți faci un portbagaj aici, că ghiozdanul îl ții pe spate, nu știu, într-o combinație ți-ai mai pus încă o baterie. Deci eu, dacă ar fi să fac curierat prin București cu bicicletă electrică, cu asta, mi-aș câștiga banii bine, bine, bine. Vă spun eu sigur și sincer. Ok, amortizoarele până aici s-au deschis, nu am apăsat foarte tare, dar sunt convins că merg și mai bine. O să testez, o să pun eu odată o cameră de la vederi, să o vedeți cum merge. Ok, vreau să mă mai plimb, facem acum o mică pauză. Eu o să mă duc să-mi iau o bluză deoarece o să fie răcoare și vreau să ne vedem seara să vă spun cum bate acest far, da? Lumina, the light. Ia să vedem, apăs o dată, fiți atenți. Mamă, cum se vede, ia fiți atenți aici. Ok, oh my god. Ia. Păi se vede ziua. Da, păi noaptea. Ok, haideți să o vedem și noaptea în acțiune. Până acum sunt 100% bucuros. Merită fiecare bănuț, aveți cuvântul meu. Așa, i-am dat 35 la vale. Da? În viteza ei maximă. Hai că da. N-am știut că amortizorul de aici, vedeți, are să se... Mamă, la vale i-am dat 35. E bine că merge kilometrajul.
Ia fiți atenți aici. Aici are închis și open, adică închis și deschis. Când îl dai în partea din stânga, ce credeți? Se lasă amortizoarele imediat. Ia fiți atenți aici, ia uite. Băi, deci sunt foarte, foarte moi. Nu știam. Și când îl închizi, nu se mai mișcă deloc. Hai că ziceți că nu-i fază mișto. Fiți atenți. M-am tot plimbat, dar când închizi calculatorul, se resetează. Da, se resetează ca să vezi de fiecare dată, că eu mă gândeam, bă, dar n-ar fi ok să se reseteze. De fapt, se resetează ca să vezi de fiecare dată câți kilometri ai făcut, ceea ce mi se pare ok. Uite, acum merg ca puturosul doar pe manetă, pe modul manual, neasistat, ca să zic așa. Vreau să urc, e o coastă aici, o să mergem în apropiere, e o coastă foarte mare și o să văd cum merge cu modul pe jos. Ca să înțelegeți modelul acesta, M1 Plus, deci modelul Plus, bateria ține mai mult. Ia stați așa să-mi reglez, mamă ce frâne, țape, să-mi reglez scaunul șaua, mai exact, mai sus, ia, cam așa, ai, e mai ok, ia, doar un pic dau și fiți atenți, se aude și motorul cum lucrează. Asta e marfă, stop cardiac, deci e pe foaia cea mai mare, oh my god, ia, fiți atenți, viteza 5-a, ia, un pic trebuie să-și ia viteză, fiți atenți. Ok? Uitați-vă și voi, 25 de kilometri și merge, deci pedalez fără nicio problemă, doar foarte puțin efort. Uitați că se vede și picioarele, e ca și cum, deci nu se simte ca și cum aș da în gol, ca și cum aș merge, ca să zic așa, foarte, foarte încet. Doar că de fapt merg cu viteza 5 a 25 de km pe oră. Exact cum e în legislație. Da, văd că se resetează calculatorul ca să vezi câți kilometri faci. Bateria mai e 3 sferturi și dacă pur și simplu ai obosit, dă brodări. Să vedeți ce o testez eu prin București. Băneasa, militari, frumos, de aici, de la Manuela, ok? Și uite, ne menține 25 de km pe oră, indiferent de traseu. Bineînțeles, prin București, fiind foarte proaste drumurile, obligatoriu trebuie să lăsați amortizoarele să lucreze. Ok, și aici am o pantă, da? Am o pantă destul de abruptă. Mă opresc. Ok, deși că aș fi putut și cu viteza întâia să mă deplasez foarte ușor și țin apăsat pentru a activa modul mergi pe lângă, gata. Cred că se și aude motorul cum lucrează, ok? Efectiv, merge singură. Eu doar trebuie să o susțin. Uitați-vă și voi, na? Uite. Urcă singură la dea. Indiferent, ia, uite, de exemplu, dacă urc pe aici, ia, urcă singură. Ia uite, mă, urcă singură, ești nebun, indiferent de pantă. Și dacă mă dau înapoi așa, nicio problemă. Ia, uitați-vă și voi. De oprit, se oprește. Zice și voi cât e de mișto. Ți-ai apăsat un pic, gata, se aprinde piciorușul acela și merge singur. Uitați-vă și voi cât de șmecher poate fi. Uite, nici nu e nevoie să, na, uite, în pantă. Șmecherie. Și acum, gata, s-a oprit. Șmecherie. Fiți atenți, se dă următoarea problemă, ok? Sunt în pantă, da? Deci se vede că se urcă în sus. Ok, fiți atenți cât de ușor, deci am încercat o pantă foarte mare, foarte abruptă. Vă rog să mă credeți că n-am avut nicio problemă, doar așa pedalam ușor. Senzorii simt. Uitați-vă și voi cu câtă viteză urcă această pantă. Nu este foarte abruptă, dar majoritatea se dădeau jos aici de pe bicicletă ca să poată urca ușor, că na, obosești. Sau să schimbi pe foaie
mai mică și pe pinion mai mare. Nu. Pur și simplu bicicleta asta nu ține cont de nimic. Aici. Unde te duci, băi? Aici. În afară de a respecta toate regulile de circulație, nu vă mai rămâne decât plăcerea plimbatului. Vă garantez 100%. Deci dacă cumva vă achiziționați astfel de bicicletă, să-mi lăsați în comentarii și chiar o să vă pun la story dacă aveți biciclete ca astea să vă filmați voi. Exact de la Elglide. Acum că s-a lăsat întunericul, mai am 13% GoPro-ul. Gândiți-vă că mă tot plimb și încerc să fac să mai scadă o linie la baterie și nu merge. Deci m-am mai plimbat 5 km, am mai oprit-o, am stat de vorbă cu niște prieteni. Fiți atenți. O închid, o deschid din nou, să vedeți că se resetează. Vedeți? Se resetează. Ceea ce este ok, deoarece poți verifica câți kilometri ai făcut după fiecare oprire. Trebuie doar să-i calculezi. Vedeți, s-a dat la 0. Farul s-a mai întunecat afară. Să știți că... Deci vreau să filmez pe întuneric, să vedem cum se vede și farul. Observ așa că sunt două puncte, dar aceste puncte mai de... Mamă, vedeți ce mișto? Haideți că o să filmez să se întunece un pic. Până atunci o să mă plimb. Uitați, prieteni, cum merge seara. M-am plimbat până acum. Băi, băieți și fete, haideți să mergem undeva unde nu e luminat. Nu știu dacă mă credeți. Fiți atenți aici. Am 3 linii. Ia stai așa. Hai că m-am oprit lângă câinele ăsta. Tot 3 linii am, de când m-am plimbat. Și farul ăsta, hai să plec de la câine. Să plec de la câinele ăsta, să vedeți ceva. Adică farul ăsta e ok, luminează bine, dar acum trebuie reglat. Ia să vedem, uite, m-am oprit aici, că aici se vede mai ok. Nu știu cum se vede. Oh, mamă, ce ține frâna? Că se dă mai jos și mai sus, uite așa. Nu știu cum să-l dau, cred că așa. Ia să vedeți ce merge, ce te ascultă bicicleta asta. M-am îndrăgostit de ea, mă, să mor dacă nu m-am îndrăgostit de ea. I-am dat-o lui Bălana să meargă un pic și lui Cosmin, lui Alex. Nu lui Alex Spartanu, Alex, fratele lui Bălana. Na, ce vorbiți, mă? Ia, cred că se vede, nu? Nu știu dacă se vede. Ia, cum se vede cu camera. Ah, gata, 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 să țin camera mai așa. Vedeți, sunt cum ar veni două tipuri de faruri. Hai că da, două fascicule. Așa, așa, așa. Două faruri. Uite, aici încă e... Adică noi avem iluminatul ok. Ia să vedem cum se vede. Uite, vedeți? Și eu zic că așa e cel mai... Aha, aha, uite, aia e porțiunea de drum, de șosea. Ia să vedem, e bine, e bine. Uite, nu prea bate pe... Trebuia să bată un pic, dar cred că se reglează. Ia, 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 ia. Uite așa. Trebuie să reglez un pic mai într-o parte. Uite așa. Deci uite așa, dacă îl dau în jos, bate așa, dacă îl dau în sus... Așa e perfect, gata. Gata, după cum se vede, a? Uite. E bine. Hai să o luăm pe câmp. Ba nu, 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 nu. Noi pe aici că fac pană. Noi pe aici că aruncă lumea gunoaie. Nu, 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 nu. Nu. Deci, așa se vede noaptea. Uitați-vă și voi. Da, eu cel puțin, nu știu cum vedeți voi, o să las camera așa. Eu cel puțin văd perfect. Hai să dăm o tură. Da, și se vede bine, mă, bate și în față și mai departe. După cum se vede, e ok. Eu, ca om, că nu știu cum filmează, adică cum se vede la voi, o să văd că, na, nu pot să mă și uit, să ziua se vede mai bine. Dar eu, ca om, aveți cuvântul meu că văd perfect. Hai să vedem pe șosea cum se vede. Ia să vedem. Uite așa. Mie mi se pare super. Că se vede super ok. Da, eu nu sunt super mulțumit. Rămâne să filmez și prin București, și ziua și noaptea, fraților. Vă las în descriere linkurile de la bicicletă, tot, să vă fie mai ușor să o găsiți. Eu o să mă mai plimb vreo 20 de minute, după care gata. Ia uite, fiți, haideți să vă arăt aici în garaj. Băi, e o plăcere, mă, e o plăcere. Stop. E o plăcere, fraților,
Ce vrei, mă? Mamă, ce mișto bate. Ia fiți atenți aici. Mamă, șmecherie. Ok, fraților, ne revedem în curând. În curând. Cu bike vloguri.